Haideți să începem. Așadar, Daria și cu Ștefania, debutăm la clasa 5-a. Materia din clasa 5-a e făcută ca coadă. Da, facem excelență. Chestiuni de finețe. Da. Deci ne rămânem și lecția de zi și după aceea treci la chestiuni de finețe. Poftim. Deci, să spunem tema pentru acasă. Tema pentru acasă. Cere să aflăm ultima cifră, știind că a egal cu 1997. 1997. La puterea 1, plus 1997 la puterea 2, plus 1997 la puterea 3, plus 1997 la puterea 4, plus 1997 la puterea 5. Aici și așa mai departe? Nu. Și B. Așa. Egal cu 1990. 1990. Plus 1991 la puterea 1. 1992. Da, da. Da. 1994 la puterea 1. Și atât? 1995 la puterea 5. 1995 la 5. 1997 la puterea 6 și 1997 la puterea 7. Da, v-ați făcut cu D? Da. Da. Dar i-ați făcut? Da. Intrăm la treabă și, o să așa ne amintim, Daria și lucrurile astea, la clase cu deja, la puterea... Așa. Hai să vedem. Adarea, intre repede aici și să-ți vezi. 1997 la 1. 1997. Așa. 1997 la 2. Ar fi 1997. Ar fi 1997. Ori 1997. Deci, la 2 la 2. Adarea, când zic 2 la 3, înseamnă 2 ori 2. Da? Mulțit. Ăsta de sus te indică de câte ori se mulțește prin ea însă și cifra. 2 la 10. 2 la 10 e ca cu 2 ori 2 și mai departe. Ori 2 de câte ori să fie să vezi? 10 ori. Așa. Asta înseamnă, da? Bun. Acum, mi se cere ultima cifră. Adică, dacă noi ridicăm pe 1997 la a doua, e un număr mare. 1997 un număr destul de mare. Și ultima cifră este cineva acolo. Cam cât este? Păi, dacă facem... La mulțime. 7, 49 și 9 este ultima cifră. Stop. Perfect. Da? Alice, ești de acolo. Deci hai să mă ocup. Ah, egal cu 1997. Eu am să spun așa, cu 7 la sfârșit. Adică 1997, ultima cifră mă frământă pe mine. Eu nu mă dau. La 1 e 6. Da? La 1 e 2, e la 6. Da. Da? Da. Plus, 1997, nu se mulțesc să pierd timpul și să scriu rezultatul. Nu, pentru că mă interesează la ultima cifră. Are un cât de cifre. Da. Și spuneai, Alice, că este 9, foarte bine. 7 ori 7. 49 ori 7. 49 ori 7. Da. 7 ori 8. Atâta. Pur și simplu, ăsta de aici, mai mulțeam cu încă un 7. Da. Că doar ăsta la 2 a fost 49, nu? Da. La 3 încă un 7. Nu trebuie să zic da. 7 ori 7 ori 7. Da? Dar m-am putea așa la 2. De ce să pierd timpul? Este 3, da? Deci plus puncte. Ultima cifră, e un număr lung, ultima cifră este 3. Și spun bare că să se dubățeleagă că e un număr lung. La următorul este cu 1 la cifră. Fiindcă încă ori 7, ori 3, nu ușor, da? Foarte bine. Alisea, dacă ești acord? Da. Deci cu 1 aici. Și plus ăsta de la sfârșit, care înseamnă... Cât la sfârșit? Pe la 1 și apoi 7. 7, sigur, de data.
Și egal mai departe, acum a doua ultima cifră, atât fac. 27. 27, da, 27. 10, 20, 20 și 7. Și câte mai cifră? 7. 7. 7. Ce frumos! Da. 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 Foarte tare. La Bucuraș. La Bucuraș. De o acum să facem, da? Deci, pe egal cu puncte, puncte, 0, Alesia, că ultima da, cifră e 0. Da. Plus. Apoi 1. 1. Da. 4. Plus puncte, puncte, 4. 7. Plus puncte, puncte. A, da, 7. 6, da? 3, 3, 3, 7. Plus puncte, puncte. 4, 4, 4, ar veni 4, 4, am face 16 și 16, 6, 16, ar da 200. 56, deci 6. Da, 6 la final. Să luăm mai ușor. Numai de patru ori urmărim lucrând. 4 la a patra. Asta e fiecare e diferit, numai mulți lucruri în față. E 4 la a patra, nu este legătură cu 3 la 3. Peste la 1993 la 4. 1994 la 4. Da. Așa. Și ultima cifră urmăresc. Cât a fost să 4 ori, 4 ori, 4 ori, 4. 4 la 4. Ce e încă în față acolo de un urf imens. Deci 2 ultima cifră. Deci 4 la 4 la 4 face așa. 4 ori 4 ori 4 ori 4. Și aveți însă așa. 16. 16. 6 ori 6. 3 și 6. 6. Face 3 și 6. Da? Deci a mărit ritmul. Și a zis așa. 4 la 4 este un număr. Nu știu cât e așa. Da, bine, mă interesează doar cum lucrează ultima cifră. Ea trebuie să descopere. Și zic, 4, 4, 16. Nu mă apuc să zic 16 ori 16, că nu mă interesează. 6 ori 6. 3, 6. Deci ultima cifră a lui 4 la 4, dacă facem, ultima cifră este 6. Dar cât e 1994 la 4? 5 la sfârșit. Da, este, cât aici? 6. Plus... Următoarea 5. Sigur că 5. 5, asta e tot timpul. La următoarea? 4. 6. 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 6, 7, 3, 6. Nu trebuie să apuse. 6, 3, 6. 6, 3, 6, da. Ori 6. Eu aici lucrez. 6, 6. 6. 6, 6. 6. 6. 6. Tot 6, 6. 6. 6. 6. 6. 6. 6. 6 la orice putere are ultima cifră 6. Ca și 5 la orice putere are ultima cifră 5. Da? Așadar, putem să spunem 6 plus 1, 7, 7. Fate 7 ori 7 ori 7 7 ori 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 7 7 la 9, exact cu 7, 7, 9, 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 7 9, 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 iată, începem. Se repede de acum. Ia să vedem. 7 la 6. 7 la 6. E ce o să fie, dacă se repetă? 7. 9. 7 la 9. Deci 7 ori 9. Da? Deci 7 ori 7. 7 la 7 la 9. 9. 7 la 7 la 7. 7 la 7 la 3. 3. Ia să repede de acum. 7 la 9, 3. Am și zis, da. Este o lungime de 4, după 4, din 4 în 4 se repetă. Adică 7 la 8, dar cum o să fie la sfârșit? 1. 1, bravo!
Vezi, pentru că se referă 7, 9, 3, 1. 7 la 4 face ultima cifră. Nu. 7 la încă plus 4, adică la 8 face 1. 7 la 12 se termină cu 1. Dar 7 la 3 încă se termină. La 3. Da, 3. Se referă ciclu. Da. Ciclu. S-a realizat un ciclu de cât? De 4, de 4 în 4. Facem următoarea și mai închideți, până la punct. Dar puneți asta, domnul profesor, și ultimul număr aici. Hai ca să terminăm, păi să spunem de tașe, da? Deci cât spunem aici? 7 la 7, cât este? 3. 3. Ca și 7 la 3. Corect. Ori 7 la 7, ori 7 la 3, aceeași poveste. Pe aceea le explicăm. Da, da. Deci vine puncte, puncte, cât aici? 3 cu bare despre. Și atunci mie va fi egal cu? Va fi egal cu Alesia. 32. 1, 5. 2, 5. 5, 7, 12, 18. 29. 32. 32. Dar eu știți cum fac, că sunt mult. 10 cu 10. Păi 6 cu 4, 7 cu 3. 7 cu 3, 10. 4 cu 6. 6 cu 4, 10. 6 cu 5, 11. 11 cu 5, 6. 6 cu 12. 2. 2. Da? 2. 2. 12 plus 12. E ultima. 2. Deci egal cu final, egal cu puncte, puncte, 2 și bara. Deci B are ultima cifră, 2. Fiindcă am pornit, ai ceva să mai întreb acum, următorul exercițiu. Dar am vrut să-mi dai voi un minut să le explic ce și cum. Aș vrea să îmi dați voi cât este 2 la puterea 97. Cât e ultima cifră a lui 2 la 97? Nu mă puteți să faci 2 la 97 de ori, că nu fac asta. Poate să vedem, că aici au un ciclu de 3, de 4. Poate să fie o reacție cu asta. Poate să fie un reacție cu asta. Să vedem. 2 la 1 deja. Doi la întâia, egal? Cred, doi la 97, egal cu 7 la 4. Doi la întâia, mergem și lucrăm. Deci egal. Doi la întâia, egal cu urmă cifrei 2. Da. Doi la a doua. Să zic cât e lucrurile. Da. Doi la a doua. 4. 4. Doi la întâia, Daria. 8. Doi la a patra, Daria. 8, la ultimul mai face 1, da? Iar. Că 2 la 3 a fost 8, mai înmulțesc cu 2 și vine 8 ori 2, 16, 6. Da, te reau o dată, pentru tine. 2 la 3 e 2. 2 la 2 înseamnă 2 ori 2. Că e 4. 2 la 3 înseamnă fostul 2 ori 2, ori? 8. Încă un 2. Și atunci face 4 ori 2, 4 ori 2 8. 8. Deci 2 la 3 face 8. 2 la 4. Ca și cum ar zice 2 la 3, au 2. Da? 2 la 4, 2 la 3 înainte, ori încă un 2, 8 ori 2, 16. Deci egal cu puncte, puncte. Cum să scriu 16 ca să nu mai... E prea mic el. 2 la 5 va face... Cât are? 16 ori 2. 32. 32. 2 la a 6 6 egal cu 32 ori 2 64. Și deja începe să repete. 2 la a 7 64 ori 2 128. 2 la a 8 256. 256. Gata, deja observăm 2, 4, 8, 6. Deci nu se repete numele, adică ultima și 4. Dar ciclul de lungime, 4. Dar la fel ca în partea cealaltă. Ca la 7. Da. Deci, 2 la puterea multiplu de 4, 2 la 4 K. 2 la 4 K. Adică 2 la 4. 2 la 8, da? Au, asta înseamnă multiplu de 4. Adică, ce înseamnă numărul multiplu de 4? Va fi 4, 8, 12, bate exact la 4. Deci motiv de 4 sunt numere care se parte exact la 4. Așadar, 2 la 4 K, adică va fi când K e 1, 2 la a 4, când K e 2, 2 la 8, când K e 3, 2 la a 12, așa mai departe. Au, sunt niște numere cu multe cifre,
Dar e important că este ultima cifră 6. Asta trebuie să fie știut. Deci 2 la 4 cam are ultima cifră 6. 2 la 4 cam plus 1, adică dacă la împărțirea la 4 îmi dă restul 1, când îmi dă restul, am dat drumul la cameră. Așa. 2 la 4 cam plus 1, e ca și partea 2 la 1. Sau 2 la 5. Da? 2 la 4 cam plus 1. Pe 5, dacă împarți la 4, rămâne restul 1. Pe 9, dacă împărțim la 4, restul 1. Prin 4 cam plus 1, am înțeles, în cauul este 1, 4 ori 1, 4 și 1, 5. În cauul este 2, 2, 4, 2, 8 și 1, 9. Dar de ce la 4? Că se repete din 4 în 4. Fiindcă lungimea ciclului după care se repete din 4. Și de atunci, eu vreau să-mi stabilesc niște lucruri clare. Totdeauna, când e 2 la putere multiplu de 4, ultima cifră e 6. Când e multiplu de 4 plus 1, adică ca și cum ar fi 2 la 5. Adică ca și cum ar fi 2 la 5, 2 la 9, 2 la 9. Cât la 2 la 5 e 2 la 5 cu 32. E 2. 2 ultima cifră. Nu am ultima cifră, 2. Ultima cifră, 2 la 2 la 5. Atunci el spune că au fost puncte, puncte, 2. Ultima cifră este 2. Așa, 2 la 4 ca 4 ca plus 2. Adică ca și cum ar fi 2 la cât a copii, în exemplu nostru. La 6. La 6. La 6. La ultima cifră. La 6. Ultima 6 cifre 4. Da? Deci ca și... Sau 2 la 2. Sau 2 la 2. Când cauul este 0. 4, 0, 0 și rămâne 2 la 2. Și acum ultima cifră este 2. Cât de număr? 2. 2 la 4. 4, da? Da, da. Așa. Deci e ca un număr cu multe cifre. Și la sfârșit 4. Și 2 la 4 ca plus 3 este un număr cu multe cifre. Dar ultima cifră este? Este? Este 8. 8. Da, că eu sunt 28. Ca și 2 la 3. Deci, trebuie să 4K plus 3 ar trebui să ne dea 7, nu? 4K plus 3 ar trebui să ne dea 7 și atunci K-ul e 1. A. Da? Este pentru o variantă când K da. Este 1, 4, 1, 4 și 3, 7. Da? Da? Asta e motivul. Da. Așadar, aici când spunem că se termină în ce cifre? 8. 8. Copii, fete-vă, ce șmecherie mare am acum. Deci, datorită faptul că am descoperit că el este după, se repetă după un ciclu de 4, de lungime 4, trebuie să împar pe 97 la 4. Să văd care e restul. Să văd restul, că restul este cel care dirigează tot. Să văd, e plus 1, plus 2, plus 3? Da? Hai să-l împărțim pe 97 la 4 și face cât? 2. Hai, ce v-ați împărtați? Că da, da. 4 între 2 ori 9 rămâne 1, 8, apoi 8, rămâne 1, 17, 17, apoi intră 4 și restul 1. Restul 1. Așa încât. Mă portă ca? Cum pe 97, că vreau să scrieți 97, din care m-am împărțit cu rest, este împărțitorul 4, ori câtul 24, plus restul 1. Deci este 4 ori 24 plus 1. Așa încât 2 la puterea 97 este egal cu 2 la 4 ori 24 plus 1. Și la multipli de 4 cu restul 1, ultima cifră este 2. Dar uite atunci cum e sau. Da? La multipli de 4... Uite, 4 ori ca, care e 24 în cazul nostru? 4 ori 24, 4 4. Plus 1. Plus 1. Care e ultima cifră? 2. E ca ultima cifră? 2. Și nu calculăm nimic. Nu calculăm nimic. Dacă prinzi chestia asta. Deci asta e de bază. Și mai întâi care a pus-o la punct. Asta e la 2, domn profesor? La 2? Numai la 2? Din 4. Nu, din 4. Eu că la 7, e altă. La 7, la 7, s-a alte cifre, dar vreau să spun că tot de lungime 4. Tot din 4, 4, se repetă. Tot 4, 4. Pentru ca să ne înțelegem bine, insist. Întâi,
și întâi. Trebuie să descoperim ciclicitatea. Pentru 2 la, 3 la, 4 la, 5 la, 6 la, 7 la, așa mai departe, până la toate cifrele, trebuie să descoperim după ce lungime se repetă, cât e de lung ciclu. Maxim e 4, să știți. 4 până 2 rămâne, sau 1, cum se întâmplă la 5 și la 6. Și, îndată, după ce am stabilit asta, 4 la, adică la 4, la 8, la, cine este? În cazul nostru, cu 2. 6, când e la 1, restul 1. Când am învățit la 4, poți să ai restul de 0, 1, 2, 3. Dintre noi am învățit cu rest, nu există preparat. E 0, 1, 2 și 3. Și atunci, eu stabilesc chestia asta, știu că de lungime 4, împar numărul, exponentul acela la 4, în cazul de față pentru 2, și poate pentru 3, împar la 4, îmi dă un rest, scriu de împărțitul 97 în exponentul de acolo, ca fiind împărțitorul, oricâtul, plus restul. Dintre noi am împărțit cu restul. Și mă întorc și zic, tu, 2 la 97, acum aveți așa, după aranjarea mea. 2 ori 2 la 24 plus 1. Și cum este scris ca fiind 4 ori 27? 24. 24, 24 plus 1, 4 ori 24 plus 1. Plus 1, citesc în formulă. Plus 1, că se termină cu 1, ultima cifră 2. Dacă se termină cu 3. Ultima cifră era 8. Vă rog să stabiliți voi cât este 2 la puterea 903. 2 la 903. Ultima cifră a lui 2 la 903. Ce facem? 903 îl împărțim la 4. La 4. Că știm așa. Deci 203 împărțim la 4. De 225 și rest 3. Așa. Deci înseamnă că 903 înscriem 225 ori 4 plus 3. Plus 3. Asta fiind mă interesează. Deci am învățat de 903 la 4. Da? Deci 903 la împărțit la 4 și odată împărțirea 225 și restul a rămas 3. Asta înseamnă că, conform teoremei împărțirii cu rest, de împărțitul egal cu împărțitorul oricâtul plus restul. Și acum, 2 la puterea 903, 2 la 903, se scrie ca fiind 2 la puterea 225 ori 4 plus 3. Și vedem în formă că se termină cu restul 3, ultima cifră este 8. Deci egal cu puncte, puncte, 8. Da? Deci este egal cu 225 ori 4 plus 3. Și la motivul de 4 plus 3, da? Ultima cifră este 8. Deci egal cu 8. Bun. Și acum, haideți să faceți voi pe 3. Stabiliți voi toate criteriile cu 3-ul. Adică faceți 3 la 3, 3 la 2. Acum făcut eu pentru 2. Să vedem unde se repetă. Acum să facă? Acum. Hai. Acum. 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 Da, cu 3, da. Că pentru 2 am văzut. Da? Pe care ți-o lucrați acolo independent, că știți pe tabla. Fabriți lungimea ciclului, după că se repete. Și să vedem exact. Care este povestea? Deci, o să spunem
ani. Din cât? Din cât? Da? Deci 3 la 1 egal cu 3. Acum voi verifica ce vorbesc. Voi verifica dacă sunt corect, da? Gândesc eu cu voce ca au și tehnica noastră. Știu că au terminat. Dacă au terminat, merg mai departe și fac 3 la 275. Și sunt de-a răspunsul care îmi dă cifră. Și au făcut bine calcul și nu știu ce. Dar pentru prietenii noștri care ne urmăresc, eu voi vorbi. 3 la 3, 3. 3 la 2, egal cu 9. 3 la 3, este egal cu 27. 3 la 4, este egal cu 81. Ca și cum ar fi mulțit cu 3 pe 7, 7 pe 21. 3 la 5, mulțesc cu 3, 3 ori 3, 3 ori 24. Dacă mai nu mai scriu cifre de față, că mă enervează. 3 la 6, egal cu 3 ori 3 de aici, egal cu număr lung, 9. Și pun banii deasupra, pentru că nu mai e cu celelalte cifre. 3 la 7, egal cu puncte, puncte, 9 ori 3, 27. 3 la 8, egal cu puncte, puncte, 7 ori 3, 21, 1 și 2. 3 la 9, este egal cu 7 ori 3, 1, 3, puncte, puncte, 3. Și cam atât, așa, m-am uit cu uitul să văd după cât s-a repetat. Deci, iată tot 4. Deci când apare prima dată în serie, iată, gata. Așadar, 3 la 4, 3 la 8, 3 la 4 și 3 la 8, au ultima cifră 1. Da? 3 la 4. Deci 3 la 4, apoi 3 la 8, apoi 3 la 12, toate au un număr lung cu câte ultima cifră? 1. Și atunci ce înseamnă 4? 4, 1, 4, restul e 0. Deci 3 la 4K îmi indică un număr lung cu ultima cifră? Ultima cifră? 1. 3 la 4K plus 3 la 4K plus 1 îmi indică un număr 3 la 4K plus 1 îmi indică un număr în care ultima cifră este 3. 3 la 4K plus 2 îmi indică un număr în care ultima cifră îmi indică plus 2. 9. 3 la 4K plus 3 îmi indică un număr în care ultima cifră este, văd eu, 7. Și gata, am povestea. Așadar, numărul care am dat de 275, ce trebuie să face adesea? Să aflăm costumul ultima cifră. Și pentru asta trebuie 275 să-l împărțim la 4. Așa zicem. 275 împărțit la 4. Și face? 275. Împărțit la 4, 27, nu? Nu, la 4, la 4, că e ciclul de tot, tot de 4, da? Alisea, tot de 4 este. Deci 275 împărțit la 4, face 6 ori 4, 24, 35, 68 și rest 3. 8 ori 4, 32 și rest 3. Adică 275. Se va termina cu 275. Așa se scrie. 275 egal cu... Așa trebuie de adaptat. 275 egal cu 4 ori 68. După ce facem împărțirea acestea. 4 ori 68 plus 3. 4 ori 68 plus 3. Încât? Adică a treia posibilitate, eu, să zicem, al treilea număr din primul ciclu, este 7. Așa. Și atunci tu spui așa, că 3 la puterea 275, 3 la 275, așa scrie, așa redactăm, 3 la 275, digam că 3 la puterea 4 ori 68 plus 3 și egal cu, când se termină cu plus 3, există un număr 2,
Da, hai să vedem. Greu pentru ea, n-am făcut putere și foarte greu. Da, adică o să înțeleagă greșit și nu o să... Nu, nu, dar teorema împățirii cu rest, asta ți-e clar. Dar faptul că am făcut așa, Daria, când am picat la întâia, la a doua, la a treia, mi-ai înțeles că, de fapt, trei la întâia e trei. Trei la a doua înseamnă trei ori trei, care înseamnă nouă. Trei la a treia înseamnă trei ori trei ori trei de... Asta nu înțeles, am făcut asta. Asta nu înțelegi, domnule. Nouă ori trei. Da? Deci nouă ori trei, 27. Că mai vine ori trei. Trei la a patra e 81, 27 ori trei. 81, și-a mai departe. În final, am renunțat să mai scriu cifrele acelea, cum ți-era cu 3, da? Și am scris numai ultima cifră. Că mă interesează doar ultima cifră. Deci, pentru că 3 la 6 înseamnă fostul 3 la 5, înmulțit cu încă în 3, asta înseamnă 3 la 6. Deci 3 la 6 înseamnă 3 la 5, înmulțit cu încă în 3. Ei, acel 3, înseamnă că rezultatul 243 înmulțit cu 3. Deci nu mă interesez din mulțirea totală, ci mă interesez doar de ultima cifră. Să zic 3 ori 3 cu 9. Apoi, 9 ori 3, 27, 3 ori 7, 21 și mai departe. Și spun puncte, puncte, că nu mai frământă decât ultima cifră. Și în clipa în care am construit asta, îndată văd că am început 3 și iar apare 3. 9, 7, 3, 9, 7, 1. Și atunci îmi limpede că ciclicitatea e de lungime 4, deci se repetă, da? Da, lungimea de 4. Și atunci ce fac? Numărul pe care exponentul ăsta, de atunci nu am împărțit rest. Exponentul acela se împarte la 4, da? Împărțim la 4. Și de restul? Și restul este cel care te dirigează. La numărul împărțirii este 3. Da. Care te reîmpărțim? Este împărțitul. E ca cu împărțitorul, că astea a fost oricâtul, plus restul. Știm asta, da? Și 3 la 2, 7, 5, 4 la 6, 7, plus 3. În final, am arătat că și ăsta are 7. Ce vă propun acasă? Să-mi faceți lungimea ciclului pentru toate cifrele. Pentru că dacă eu vă voi da 298 la 47. Păi, e de parcă te-aș fi întrebat că este 8 la 47. Este același lucru, că ultima cifră o urmăresc. Nu mă interesează cifrele din față, ci din numărul acela, parcă aș fi întrebat că e 8 la 27, la 48. Iar 8 la 48 este urmarea ceea ce ai făcut tu și ușor de știut. 8 la 1 cât este? 8. 8 la 2 e 8 ori 8. 64. 4 îmi interesează. 8 la 3, adică fostul rezultat 8 la 2, încă un 4. Cu încă un 8, da? 8 ori 4, 32. 2. 8 la 4 egal cu 8 ori 2, 16. Da? Deci 8 la 3 e 8. 8 la 8. 8 ori 8. Deci facă-ți din 4 în 4, de aia s-a împărțit la 4. E aici are o problemă. Deci 200 s-a împărțit la 4. Insistă multe și cu chedarea. Și după aceea, cum descoperă ea că l-a pus 3, ultima cifră 7? Ea nu, asta nu vine încă. Păi uite, dar întâi ne-am așezat așa și eu văd. 3971. 3971. Iar 3971. Și faptul că apare din 4 în 4, echipajul, da, lungimea ciclului din 4 în 4, de ce e 4 la 4? Da? Ca să văd la împărțirea 4 ce rest îmi dă. Exact. Și restul împărțirii la 4, ca s-a întâmplat din 4 în 4, dar dacă se repeta din 2 în 2, împărțeam la 2. Că ciclul este de 2. Și dădea, dacă dădea restul, ce era restul 2, era 2 la... Restul, restul, împărțirea la 2, nu de restul 2, ci 0 și 1. Da, 1. Restul împărțirii la 2, mai 0 și 1. Adică primul număr. 0 sau 1, da? Deci, cifru. Da, da.
Deci, în felul ăsta trebuie. Deci, ca voi să înțelegeți, trebuie să lucrăm acasă, să facem ciclul acesta și atunci tot este perfect. Să văd revistul următor, că mai nu știi ce zic. Să văd ce întrebări. Am încercat să lămuresc aici. Tot la fel de cere să aflăm ultima cifră a numărului. Îmi dai una numai, da? O să vedeți că merge foarte bine. Dar ai o forță foarte mare, dar trebuie să te concentrezi un pic și înțelegi foarte repede. Este foarte bine. Adam, și-am făcut atâtea lucruri, ne-a făcut de vreodată. Și când ești atentă și te concentrezi, sigur nu înțelegi. Zi-mi, te rog. Tot ultima cifră, de ce să află, și le dăm numărul E. Numărul E. Este egal cu el mare. Așa. Nu e atât de important, da? Este egal cu 1 ori 2. 1 ori 2 ori 3 ori 4 ori câte puncte ori 2001 ori 2002 plus 2003. Nu, acolo este 2002. La 2001 ori 2002. Așa. Și acum 2003, da. Să... De calculat nu putem să o calculăm, trebuie să găsim un mod în care să... Iată, dar are idei, să vedem ce... Așa este, nu calculăm, e perfect ce spui. Da. Putem să dăm la o parte 2003 și să lucrăm numai cu înmulțirea, să facem... Să înmulțim? Nu, să facem numai visul. Nu, e visul, e înmulțire. Este înmulțire aici. Nu, este, nu există vreo... Teoremă și pentru mulțire. O formulă, da. Nu, este... Nu. Dar tu poți să-mi dai răspunsul cât este aici. Păi, să scoatem factor comun. Dacă la adunare sau scădere, factor comun. Dar autorul a fost destul de drăguț și aș fi zis să-mi găsiți ultimele 20 de cifre. Eu zic ultima cifră, nu? Foarte drăguț a fost. Eu zic ultima cifră este 3. De ce oare? Pentru că tot produsul acela o să le dea 0. 0? 0? 0? La sfârșit. Da, la sfârșit. De ce trebuie să zicem 0 la sfârșit? Pentru că avem 2000. Sigur că da, avem și 2000. Și avem 1000. Și 1000. Și de ale 5 ori 2. Dar fac și 10. Ultima cifră o să vină neapărat 0. Pentru că zicem că avem 1000 ori 1001. Cifra 0, ultima cifră. Sigur că da, deci în mod sigur că ne mulțim cu 1000 cu 2000 care este aici, 2000 înseamnă 2 ori câte 0 ori la mulțire? 3 0 ori, da? Și mai sunt alte, multe alte 0 ori. Deci vom avea de-al de 0 dacă ar vrea să facă exercițiul ăsta frumos, aș spune așa. Câte zerouri are numărul ăsta? Numărul de zerouri, la sfârșit. Păi să facem odată, am avea odată 10, 100. Și mai avem și 5 ori. 101, mai avem... Hai să zic 101, avem... Deci, numai până la... De la 1 la 10 sunt... Câte zerouri? 0, 1, 1. Deci, m-ar interesa. Câte spui? De aici când nu e ultima cifră, 0. De ce? Dar ia, hai să mulțim numele la 7. Ori 2, ori 3, ori 4, ori 5, ori 6, ori 7, ori 8, ori 9, ori 10. Dar ia, spune câte 0 ori are numărul ăsta la sfârșit. Sau care e ultima cifră? Care e ultima cifră, da. 0. De ce? Care e 10. A. Totul mulțit cu 10, da? Mai până la 10 are 0. Da, acolo, mama, că l-are și pe 10 și pe 100 și pe 1000, cu mulțirea de la 1002. Dar eu vreau la Iisus, spuneți câte 0 ori, numai de aici. Câte 0 ori? 1. Este adevărat. Și la 2 ori, 5. A, credeam că fără produs. Păi, dar e mulțire. Tocmai e mulțire. Tocmai. 10, 7.
Deci la flow număr, nu? 0, 0, cam. 20 la sfârșit. Adică ultima cifră rezultă că e 0. Da, dacă eu am întrebat care sunt, că câte zerouri are, răspunsul corect este 20. Da. Deci vezi? 20 va până la 10. Și acum dacă aș mai duce până la 20, deci dacă ar zice ori în continuare, 11, ori 12, ori 13, ori 14, ori 15, ori 16, ori 17, ori 18, ori 19, ori 20. Dar avea 4 zerouri în sfârșit. Pentru da. Că face 12 ori 15. 2 ori 5, da? 2 ori 5 se face 10. Și cu 10-le astea de aici, da. Și, 2 de sus cu 2 de sus, fac 4 zerouri. Deci numai aici. Cu alte cuvinte, numai dacă ne ducem până la 20 și am 40, analizând, și asta merită să o faceți, analizând din aproape în aproape până la 100, să vedem câte zerouri sunt. Și câte ori fi la 100 până la, de 10 ori până la 1000. Și pe urmă vedem până la 2000 și așa mai departe. Deci asta înseamnă să analizăm, să ne punem niște probleme mai diferite decât cele care sunt date de miști. Ne întoarcem acum. Dar ce e limpede că la mulțirea asta sunt foarte multe zerouri, la sfârșit. Deci va fi așa, un număr, care va fi lung, lung. Și 0, 0, de un număr finit de ori, știut. Și plus, în continuare, 2003. Cum să adună două numere? Să pun unități sub unități, adică 3 aici de sub 0, 0 și, mă rog, 2 de aici. Și când adună, 3 cu 0 face 3. Deci ultima cifră este 3. Pentru că adună? E perfect. 0 plus 3 egal cu 3. Deci egal cu aici un număr lung, care a spus 3. Dar vreau să fie înțeles foarte bine. Pentru că în înmulțirea asta, aici nu mai ține, nu mai există din putere, să ne înțelegem bine. Este vorba de observații care înseamnă ce? Sesizarea faptului că produsul ăsta are un număr mare de zerouri. Și atunci ultima cifră este 0 și adunat cu 2003, iată 3 la sfârșit. Deci la întrebarea ta, răspunsul este 3. Da? Mergem mai departe, să vedem alte chestiuni. Te rog. Să se determine ultima cifră a numerelor, 2 la puterea 8. 2 la 8. Nu, mai am făcut. A făcut 2 la 8, aia de-aia, ultima cifra, 2 la 8, da, este făcut chiar pe diferență. 2 la 8, este egal cu 2 la puterea 4 la 2. Plus 0. Ai produs care este? Este 6. Este un număr lung, care are la cifră 6. Din ce motiv? Că noi am văzut că 2 la 4 2 la 4 K. Uite. 2 la 4 K. Cât ai zis ultima cifră? 2 la 4 K. Ultima cifră este. Deci, 6 este adevărat. Uite că tu descoperi, tu spune, uitați aici. Uite, mai este. 2 la 2 la 4 K. Deci, 2 la motiv. Hai, frate. 2 la motivul de 4. 2 la 4, 6. 2 la 8. 6, da? 6. Și 2 la 4, ca am vorbit mai devreme, este egal cu 4, nu? Da. Că aveam... Eu am scris doar 1 și că de aici începe. Da, 2 la 4, ca 6, trebuie să zic 2 la 4, ca plus 1, să stric toate da. Chestiile, că acolo și mecherea. Da. Deci noi am zis 2 la 4, ca, uite, 2 la 4, ca, este un număr din număr, care are o face pe cât? Aici, 6. 6. 2 la 4 K plus 1, asta trebuie să scrii, că este esențial. 2 la 4 K este un număr lung, care are ultima cifră? Care are ultima cifră? 6 ori 2? 4, 12. Suntem aici. 2. 2 la final.
2 la puterea 4 K plus, plus 3 este un număr bun, care are ultima cifră? 2, 4, 6. Deci 2 ori 2, 4 parcă, da? Să mai mulțești cu 2. Și 2 la 4 K plus 3 este un număr bun, care are ultima cifră? 8. Da? 8. Da. Le-ai? Da, acum. Așa, trebuie să fie scrise ca să înțelegi bine. Da. Cum le-a tot. Bun. Ce ești mai ai ca temă? Păi, tot, până la D. Așa vedem. Deci 2 la 8. 2 la puterea. Să se termină ultima cifra noastră. 2 la 8. Cât ai? 2000? Cât este? 2 la puterea 8. Am făcut-o. 2 la 8, ultima cifra 6. Apoi B. 2 la puterea 2016. 2016. Cum procedăm? Facem cu, la fel cu K, cum am făcut în... Da, împărțim la cât? La 4. Am văzut că este... 2016 împărțit la 4, o să scriu... 2016 împărțit la 4, egal cu... 25. Da. 20, 1, 0, 0, 0, 16, 4. Ce este 4? Deci înseamnă că 2016 se scrie ca fiind 4 ori 504, da? 4 ori 504. Da. Și atunci spunem 2 la 2016 și 2 la puterea 4 ori 504 și egal cu... Când, 4. Când restul 4. Este, că e multiplu, e multiplu. Aici n-am avut niciun rest. Nu am avut niciun rest. 4 în 504. Când... Exact, la 2 la 8. Deci este... Aici este cu 6. 6, sigur. Deci egal cu 6. Deci egal cu puncte, puncte, 6. Deci ultima cifră este 6. Apoi. Apoi 3 la puterea 10. 3 la puterea 10. Asta ultima cifră ar fi logic 0. De ce? Face 10 ori 10 ori 10, 0 ori 0. Nu, nu e 10 la, e 3 la 10. A, 3 ori 3 ori 3. Ia, la 3 e făcut? Ba da, da, am făcut. Da, am făcut. Și 3 la 10 cât? 3 la 10, să scrii ca fiind 3 la puterea, împărțit pe 10 la 4, 4? 2 ori 4, plus 2. 2. Și vezi cât e 3 la 2. Ca și poate 3 la 2. E 9. Adică 3 la puterea 2 care dă 9. Exact. Este ca și cum ar fi fost 3 la 2 și care dă 9. Da. Da. Deci, restul ăla dirijează. Asta este toată, toată povestea. Apoi, dăm la altul. 3 la puterea 2016. 3 la puterea 2016. Ce facem? Îl împărțim la 4. Da. Câte ori lungime? 2016 împărțit la 4 o să dea același număr. Deci vine 3 la puterea 504. 4 ori 504. Și ca și cum ar spune 3 la 0. Că n-am reste. Ca și cum ar spune un număr 3 la 0. Și asta e 1. Deci 3 la 0 e ca și cum aș spune, deci 3 la 0 și atunci e 1. 4. Când am zis mai devreme, ce am spus mai devreme? Am făcut ciclul, a fost așa, 3 la 1, 3, 3 la 2, 9, 3 la 3, 2, 7, 7, 3 la 4, 7 ori 3, 21. În concluzie, 3 la 4, 3 la 8, 3 la multiplu de 3 la multiplu de 4 are ultima cifră 1. Da? 3 la multiplu de 4 are ultima cifră 1. Așadar, cât e 3 la 2016 este un număr care are ultima cifră 1. Da. Nu, vreau să mă ajutați pentru că joi dăm multe la matematică cu comparațiile. Așa. Deci, hai să se compare 2 la puterea
a treia cu trei la puterea a doua. Nu avem nici baza, nici exponentul egal. Păi trebuie să ajungem să egalăm. Da. Cum? 2 la 3 face... 2 la 3 face 9. 8, 8, 8. 8, 8. Așa. Și 2 la 4, 3 la 9. 9. 9. Așa că 9, 8 mai de 9. Deci 8 primim ca 9. Adică e echivalent. Cu 2 la 3, mai mult decât 3 la 2. Da. Eu încă am rămas la exercițiul din da? 2 la 3, e mai mult decât 3 la 2. Eu pot să ridic pe ambii la puterea 7. Ambii. Da. Și acum am construit un exercițiu care spune așa. Compară pe 2 la... V-aș vrea să fiți foarte atenți că aceste lucruri, atenție, aceste lucruri s-au făcut în clasa 5-a. Compararea a două puteri cu baze diferite este o chestie foarte importantă care poate să apară la capacitate. Da? Da? Vreau să mă urmăriți. Chiar există. Cum spunea lui Cosmin să vină la lecții, e făcută... Nu, nu, nu. Spuneam să vină la lecțiile voastre și n-a venit, acum vă intre voi un pic. Deci, dacă vreau să vă cer să comparați, Adi, dintre 2 la a 8-a și 2 la a 10-a, care crezi că e mai mare? Între 2 la 8-a și 2 la a 10-a? 2 la a 10-a. 2 la a 10-a, corect. Pentru că tu ce ai văzut? Ai văzut? Că bazele sunt... Și exponentul la cea adrijează. Deci 2 la 8-a e mai mare decât 2 la a 10-a. De acum, da? Bine. 2 la 8-a e mai mic decât 2 la a 10-a, corect. Dar dacă vă dau 3 la a 8-a, comparat cu 4 la 8-a. Păi avem exponenții egale, așa că e mai mare cea cu baza mai mare. Sigur că da. Deci va fi... Adică 3 pe 8 este mai mic decât 4 pe 8. Mai mic decât 4 pe 8, pentru că același exponent este. Da. Și atunci bazele dirigează. Da. Dacă vă spun 8 față de 8 la 7, față de 9 la 7. Păi avem... Avem... L-ați scris așa. Și spus. Cum este 8 la 7 față de... Păi avem exponenții egali, așa că este mai mare decât cu baza mai mare. Adică 8 la puterea 7 este mai mare decât 9 la puterea... Mai mic decât 9 la puterea 7. Perfect. Dar, dacă vă spuneam 2 la 21 comparat cu 3 la puterea 18. Păi noi am făcut exercițiul acesta cu 2, așa că să îl împărțim pe 21 la 4. Pe 21 îl împărți la 4, dacă vrei să afli ultima cifră. A. Dar aici ca să le compari. Păi... Sunt? Cine a observat? Să-i egalăm. Cum facem aici? Hai, dragă, la 8-a. Cum facem? Aducem la aceeași 21 cu 18, facem 18 la 3, adică înmulțim cu... Adică 3 la 7. 3 la 7. Deci sunt aceleași de înainte. Și înțeleg că 8 e 2 la 3, da? 2 la 2-a, după ce a spuneți 14. Și atunci, nu... 14. Aia e asta. Bun, dar dacă ăsta, ca să vedeți că merge foarte tare, dacă ăsta e mai mic decât 3 la 18, deci compararea e foarte tare. Eu aș zis 2 la 21 cu 3 la 18, a fost nevoie de intermediarul 3 la 14. Deci devine și mai dificil. Dar pentru preluare înseamnă așa. Pe 8 l-am scris ca 2 la 3, a? Pe 9 ca 3 la 2. Pe 9 ca 3 la 2. Și fiind la 2 la 7, iată că... Ne-am cumpărat pe 8 cu 9. Așa, ca și cum l-am comparat pe 8 cu 9. Cât este 2 la puterea, hai să zic, 35, da, 2 la 35, comparat cu 3
referim la puterea, să zicem, la puterea, îți dau un exemplu mai mic aici, 20. Care dintre ei cum e mare? Da. 3 la 35 cu 3 la 20. Cât de exponent, ăsta e exponentul mai, baza mai mică, exponentul, baza mai mare, exponentul e mai mare aici, este mai mic. Și aici e o problemă de analiză. Ca să putem să avem o idee. Totul se ascunde între relația între 8 și 9. 8 e mai mic decât 9. De parcă aș spune. 2 la 3 e mai mic decât 3 la 2. Asta o știu. Da. Și fiindcă e la 35, ridic totul la puterea ca să dea 35. Nu, nu prea. Nu-mi dă. Nu prea mă să disprat. 3 ore, cât 36, să 36, da? Da. Așa, 36, la 36. Și atunci, ridic la 12 ani, și în stânga, și în dreapta. Și atunci se întâmplă ca 3 la puterea, 3 ori 12, face 36, față de 2 la 36. Da, 2 la 36 față de 3 la 24. Deci dacă aș fi dat 2 la 36 și 3 la 24, aș fi răspuns foarte simplu. Că 2 la 36 mi-e mic decât 3 la 24. Deci foarte simplu să răspunde. Dacă da. Acum 3 la 24, cum este față de 3 la 20? E mai mare. E mai mare, se strecoară aici. Și s-ar putea să ducă chiar în față. Deci nu e o problemă. Dacă s-ar fi dus dincolo, da, ar fi fost foarte bine. Deci, ca să meargă foarte bine, nu la 24, ci trebuia să spun 3 la 25, să zic. Exact. Și atunci el se duce în partea cealaltă și între 2 la 36 și 3 la 25, e mai mare 3 la 25. O să finalizăm în continuare mâine, da? Insistăm mai mult pe chestia asta, compararea două puteri cu baze diferite și exponenți diferiți, da? Asta rămâne să discutăm. Bine, ne oprim aici. La revedere!